Multe noutăți află colegii mei atunci când participă la tot felul de evenimente din țară. De data aceasta, să știți că am aflat noutăți despre cultura de soia. Am fost prezenți la cea de-a patra ediție organizată la Fetești cu privire la această cultură și vreau neapărat să știți și dumneavoastră ce s-a discutat acolo. Domnul Dragoș Dima, o implicare totală în ceea ce privește cultura soii în România și nu numai. Iată, astăzi ați prezentat câteva soiuri împreună cu colaboratorii dumneavoastră, furnizorii de inputuri. Cum vi s-a părut evenimentul de astăzi, celelalte și ce impact a avut asupra celor care au vizitat aceste loturi? Mă refer la fermieri. Într-adevăr, astăzi la Agrichin Fetești este al patrulea an în care organizăm această platformă demonstrativă pentru soia în cadrul programului Donau Soia. Este o colaborare care deja a devenit tradițională, nu numai cu Agrichim, ci și cu stațiunea de cercetări de la Turda și cu stațiunea de cercetări de la Fetești, precum și cu companiile furnizoare fie de semințe, fie de inputuri pentru cultura de soia. Este un vector de informare foarte bun, considerăm noi, pentru că fermierii au posibilitatea să vadă diferite verigi tehnologice ale culturii de soia, diferite soiuri de soia din diferite grupe de maturitate autohtone și străine, astfel încât să poată lua cea mai bună decizie în ce privește cultivarea sau nu a soiei și parametrii tehnologici în care ei activează. Este un loc în care profesionalismul domnului Violenica își pune cuvântul, beneficiem de faptul că are toată suprafața irigată și este un factor de informare deoarece avem informații de 3-4 ani de zile din diferite zone de cultură ale soiei în România, irigat, neirigat, suma gradelor de temperatură, diferite soluri, ceea ce constituie o bază de date foarte bună pentru fermieri și nu numai. A crescut suprafața de soia în România după astfel de manifestări? Da, suprafața de soia în România crește constant. Dacă în 2013-14 vorbeam de 60-70.000 de hectare, astăzi vorbim de 175.000 de hectare, conform datelor Ministerului Agriculturii. Datele APIA spun 192.000 de hectare, sigur diferența apare de la soia în cultura a doua, ceea ce reprezintă un salt cantitativ foarte mare. Soia are un mare potențial în România și România poate deveni un furnizor de proteine nu numai din soia, ci și din alte plante leguminoase. Păi pentru vreau să întreb pe când la 400-500.000 de hectare cultivate cu soia, astfel încât să satisfacem necesarul de proteină pentru zootehnia românească. Potențialul României exprimat de Academia de Științe Agricole și Silvice este de 700.000 de hectare. Vocile din domeniul agriculturii, și aici mă refer la domnul director Buzdugan, vorbesc de 1.000.000 de hectare. Deci undeva este un potențial foarte mare. Totul eu nu m-am aruncat acolo, am zis măcar 400.000 ar fi totuși un salt nemaipomenit și un beneficiu extraordinar pentru România. Este adevărat și credem că pe lângă soia care reprezintă regina leguminoasă pentru oabe, vor putea avea loc și alte specii. După cum știți, pe data de 17 iulie la Bruxelles s-a semnat declarația Europe Soia, inițiată de asociația noastră și preluată de Germania și Ungaria, prin care 14 țări ale Uniunii Europene au semnat această declarație, luând act că există un potențial de cultura altor specii de leguminoase pentru babe și că ar trebui încurajate. Am speranțe mari pentru că după ce proiectul a fost lansat în 2012 și s-a emis așa numita declarație Danube sau Soia sau Donau Soia, 11 țări ale Uniunii Europene au introdus sprijinul voluntar cuplat, printre care și România. Pentru că nu numai soia, ci și alte leguminoase pentru babe își au aportul lor în ce privește azotul, îmbunătățirea rotației. Eu sper ca începând cu anul viitor să putem să prezentăm pe lângă soia și alte specii, mă gândesc la mazăre, deci nu la lupin, poate la năut sau la linte, măcar fermierii să le vadă și să se refamiliarizeze cu ele. Cât de mult a intervenit în această platformă Natureva? În primul rând, suntem la a doua ediție a evenimentelor Donau Soia. Aici este al treilea eveniment din acest an la care noi participăm. Lotul nostru demonstrativ este în acest loc, exact pe locul pe care filmăm. Și aici am intervenit cu câteva din produsele noastre cheie. În primul rând am început cu tratamentul seminței, unde în afară de inoculantul Poliriz am folosit un pachet de produse pentru stimularea germinației semințelor. Este vorba de algiforte, este vorba de rutip și de cherafol. Înainte de a
poate că era mai bine să fi început așa. Fertilizarea la bază s-a făcut aici cu produsul Performan Novatec Classic. Este unul dintre cele mai performante îngrășăminte complexe de sol. Care sunt elementele principale pe care le conține acest îngrășământ? Are azot 12, 8 fosfor, 16 potasiu, 3 magneziu, 10 sulf, plus restul microelemente, fier, bor și zinc. Deci, practic, toate elementele de care are nevoie planta să se dezvolte corespunzător. În special soia, pentru că este un îngrășământ cu foarte mult potasiu. Știm că soia este o plantă foarte consumatoare de potasiu. Mai mult decât atât, acest tip de îngrășământ este cu inhibitor de nitrificare. Deci el cedează azotul lent, treptat. Deci nu îl pune la dispoziția plantei deodată, ci în concordanță cu nevoile plantei. Treptat, atunci când planta are nevoie, restul rămâne la nivelul solului, nu se levigă, nu se spală, nu se duce în apa freatică, să avem probleme de poluare cu nitrați, nitriți și așa mai departe. Iar pe vegetație am aplicat două tratamente la etajul 3 de flori și etajul 7 de flori cu produse stimulatoare de creștere. Ca noutate aici ar fi în principal primul produs Copfortu, care este un cupru sistemic. După cum vedeți, starea fitosanitară este impecabilă, nu are nici urmă de bacterioze, nici urme de rugină, deci produsul și-a făcut din plin efectul. Deci ați folosit un produs numai pe bază de cupru. Produs, da, dar cupru sistemic, pe bază de gluconat de cupru care lucrează din interior. Este cu totul altceva și mai mult decât atâta este și un produs pentru gama eco, deci un produs care nu lasă reziduri în produsul finit. Un alt produs pe care noi l-am folosit aici este Fighter Fos, care este pe bază de fosfit de potasiu. Fosfitul de potasiu este unul dintre cele mai puternice sistemice care se găsesc pe piață. Și de ce am recurs la acest produs? Că împreună cu celelalte produse care el intră în contact în soluție, le plimbă în toată planta, adică le duce și în sus, dar mai mult decât atât, îl duce către baza plantei, protejând cultura de la bază. De acest motiv, plantele nu se îmbolnăvesc la colet, deci nu au boli specifice gen fuzarioze sau boli de colet care să intervină asupra circulației vaselor comunicante și planta să sufere. Să diminueze producția în ultimă instanță. Ca două produse, să zicem așa, cheie pe care le-am introdus în tratamentele noastre, unul este Evorite 5, care este un corector al calității apei, și al doilea adjuvant pe care noi l-am introdus în tratament este Ovipronul Top, este un ulei pe bază de parafină și acest produs, în cazul soiei, este un, noi spunem, un element esențial pentru că reglează consumul de apă al plantei. Adică nu lasă planta în condiții de arșiță să-ți transpire foarte mult, ci ea își reglează consumul în așa fel încât să nu sufere de secetă, de arșiță. Domnișoară, de la Turda în Bărăgan, de ce? Bună ziua, da, de la Turda în Bărăgan, pentru a vedea cultura de soia, cultura de soia nemodificată genetic, aici la domnul director Nica. Dar știu că staționat de la Turda a creat soiuri de soia, zic bine? Exact. Eu fac parte din colectivul de ameliorare a soiei de la SCDA Turda. În momentul de față, noi avem în portofoliu 19 soiuri de soia omologate, dintre care 16 se regăsesc în catalogul oficial al plantelor de cultură din România. Te văd foarte tânără. Cum de ai optat? Pentru că, în general, tinerii, absolvenți ai facultăților de specialitate, nu prea optează pentru cercetare din motivele pe care le știm. Nu au motivația unor venituri substanțiale, cum ar fi meritat să primească din cercetare. Cum de-ai optat totuși pentru acest domeniu? Da, din păcate, cercetarea românească în momentul de față nu are parte de finanțarea de care ar trebui să aibă. Este o meserie vocațională, mai ales cea de cercetare. Eu am avut norocul, să spun așa, și șansa să-l întâlnesc pe domnul profesor dr. Ioan Haș. Dânsul mi-a fost profesor, mi-a insuflat dragostea pentru cercetare, iar mai apoi, venită în sânul stațiunii de cercetare, l-am întâlnit pe domnul dr. Eugen Mureșanu, părintele soiei în România, care de altfel m-a făcut să rămân acolo. Și să te îndrăgostești de această specie. Exact. După cum spune dânsul, soia este o plantă iubitoare de iubirea oamenilor. Și atunci, dacă iubești soia, automat soia te iubește pe tine și îți dă soiuri. Câți tineri sunteți la stațiune, la Turda? În momentul de față suntem peste 30 de cercetători, aduși de pe băncile facultății, în general, absolvenții Universității de Științe Agricole din Cluj, Cluj-Napoca. Probabil există și
un oarecare noroc, și anume acela că universitatea este în apropierea stațiunii și atunci mulți dintre tinerii pasionați de cercetare pot ajunge să studieze acolo. Deci să așteptăm soiuri noi, create, iată, de generația tânără care s-a dus, care a ajuns la cercetare la Turda, da? Noi așa sperăm să creăm soiuri noi, sperăm să rezistăm, pentru că dificultățile sunt foarte mari. Generate de ce, în mod deosebit? În general de lipsa finanțării, adică în momentul de față, cel puțin stațiunea de la Turda se bucură de o dotare, atât în ceea ce privește utilajele agricole, cât și aparatura de laborator. Avem și tineri dornici să facă treabă, dar avem nevoie și de finanțare și cineva să-și îndrepte atenția și spre noi. Foarte adevărat, și sperăm ca cei care trebuie să audă au auzit și aud ceea ce spui acum, strigătul tinerilor cercetători. Ce suprafață are stațiunea în momentul ăsta și cât din aceasta este dedicată efectiv cercetării? În momentul de față, din cunoștințele pe care le am eu, noi cultivăm 1200 de hectare de teren, dintre care 400 sunt luate în arendă. În ceea ce privește cercetarea, pot să vă spun, la laboratorul de ameliorare a soiei, noi avem o suprafață de 6 hectare. Și să înțeleg că, dacă am calculat așa ușor, pentru celelalte specii, bănuiesc că între 15 și 20% este dedicată cercetării. Aproximativ, da, aproximativ.